Salut fraților, și începem cu o nouă colecție pe anul ăsta, de fapt prima e de la Mircea Anton. Bun, hai să începem. Avem aici una, două, trei cutii de Super Zeus Alba de 0,4 grame, 4 grame pe cutie, sunt așa, 10 petarde în cutie. Bun, de fapt e o colecție mai mult de artificii și în următoarea colecție revin cu petarde și așa mai departe. Avem aici pentru început o baterie super de la Fire Show, 20 de mm, 20 de focuri. Bateria ok ca efect, aveți aici codul pentru a vedea pe YouTube cum este. Bun, o pun aici și încep cu următoarea. Un color full cake, 25 de focuri, tot așa 20 de mm. Aveți aici și codul de căutare pe YouTube pentru efect. Oricum le punem la show de Revelion, așa că bun, o punem aici și începem cu următoarea. Una cu 36 power, calibru 20 de mm. Avem aici și codul, tot de la Fire Show. Asta are numai un fitil. Bun. O punem și pe asta aici. Și o următoare baterie. Să vedem. VIP Night, 49 de focuri, tot 20 de mm de calibru. La asta avem și fitil de rezervă. Codul îl aveți aici pentru efect. Bun. Și ca penultimă baterie avem un Grave Shake, 100 de focuri, 20 de mm. Bă, destul de măricică bateria. E ce trebuie. O pun și pe asta aici și ca ultimă baterie, să văd cum pot să o ridic. Avem un Axion, 19 focuri, calibru 46 de mm, tot de la Fire Show. Tot ce am aici e de la Fire Show, de la Mircea Anton, preț bun în raport cu calitate. Bun, le așez și revin cu toate. Și cam asta este tot ce am, prima colecție. Vă mai aștept cu încă o colecție pe site și să vedem test la diferite petarde. Vedem. Numai bine, vă pup.